Cine am ajuns? Democrația a ajuns atât de departe încât s-a aplicat de mult maxima ale acta est. Ce o să se întâmple cu noi? Adevărata mântuire nu e aici pe pământ, ci în rai, acolo unde o să fim sortați după judecata de apoi. Pe pulă! După nu va fi nimic, eu o să rămână să ne creeze viitorul pe care noi nu mai vrem să-l concepem singuri. Îmi pare rău să anunț oile că vor avea parte doar de negrul infinit. Când sunt în viață ar trebui să facă ceva, să creeze un viitor pentru restul infanteriei care va intra în continuare în acest război numit lume. Se dă un model de viață, ușor de urmat, mesaje subliminale, imagini colorate. Ești făcut să crezi că vei reuși, dar nici măcar nu-ți dorești ceea ce-ți dau ei. Realizează că ești centrul propriului tău univers, univers în care tu faci jocurile. Renunță la digital și revină în lumea reală. Cine am ajuns? Nu mai luptăm pentru nimic? Trebuie doar să înghițim, să credem că există ceva acolo sus, să avem o familie, copii, să trăim așa cum ni se dă. Și atât. Nu. Noi suntem alarma, e plin de nebuni și pogă toată țara. Cine a tras alarma? Noi suntem alarma. Alarma! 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 Televizorul arde cu luminează, casetofonul urlă și lumea se distrează. Frigiderul în viață, bucata de salam, care n-a văzut în el 200 de ani. Contorul se împârte de la un reshow, căzătură n-a simțit în noaptea de an nou. Că casierul vine, citește kilowatt, nu plătești cu nimic, cu ce ți-l oferă statul. Fac ce te șmechet, prința n-a băgat, să mai plătesc orele capitat. Fac ce te șmechet și prința n-a băgat, să mai plătesc orele capitat. O noapte am în față, parcă mai bine văd de cum vedeam în viață. Produsul din lumină eu azi mi l-am curat, din la peperinare nici bec nu v-am lăsat. De aveți lumina prinsă de prea multe ori, opriți-vă contoarul, treceți pe lumânări. De aveți lumina prinsă de prea multe ori, opriți-vă contoarul, treceți pe lumânări. Produsul din lumină, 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 produsul din lumină. Produsul din lumină nu doar pentru servici, satana mi l-a dat să văd că se taie aici. Lumânarea prinsă, umblu din loc în loc și n-aș vrea pentru neric să ia împreună foc. Și totuși până atunci, nu caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumii braba. Totuși până atunci, nu caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumina. Totuși până atunci, nu caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumina. Totuși până atunci, nu caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumina. Totuși până atunci, caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumina. Totuși până atunci, caut cine vina, vă rog până termin să nu-mi stingeți lumina. Produsul din lumină, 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 produsul din lumină.
orelor 10 am fost sesizat telefonic că la familia Dinte din satul Conacu au avut un eveniment în sensul că le-au decedat un număr de 24 de capre. Ska, ska, ska! Băbuța de la etajul 2 e supărată, foc pe noi, a sunat la 112 să cheme trupa de Smart 2. Petrică de la coada Vaci și-a luat Polano și Godacel vrea să prindă 2 panchești, că pentru el sunt sataniști. Poliția vechează pentru mine, poliția vechează pentru tine. Da, da, poliția vine la concert și spune: băieți, Faceți pogo mai încet, ska! Petrică e fan Lady Gaga, mai ascultă și Rihanna și nu se supără când Gaga îi dărâmă tencuiala, dar pe panchiște l-are boală că o deranjează. Pe babă vrea să prindă infractorii, că pentru el cei mai nasole. poliția vechează pentru mine, poliția vechează pentru tine. Da, da, poliția vine la concert și spune: băieți, Faceți pogo mai încet, ska! bibirababo. Pick it up. Și aveți grijă la plecare, că stau cu duba în așteptare și sar cu butele pe voi, că ei sunt trupa de Smart 2, dar nici noi nu stăm degeaba. Am venit să dăm alarma și când plecați de la concert se alergați până stare inima din Poliția vechează pentru mine, poliția vechează pentru tine. Da, da, poliția vine la concert și spune: băieți, Faceți pogo cât puteți! N-o zi n-o să scăpat niciodată de urât din fașiștilor. N-o să vă lăsăm să intrați în parlament, o să vă dărâmăm și capul vi-l păstrăm ca ornament. Da! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Există români sau maghiari, islandezi, englezi sau semiți. Există doar oameni, toți suntem egali. Nu mai cercați și categorisiți. Cum puteți ieși în stradă să strigați unitate națională, că toleranța voastră e moartă. Vă mai și răspândiți ca o boală. Da! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Așa că, oameni buni, cu suflet mare, vă că pe mulți fix în pulă-i doare. Hai să începem să acționăm și pe toți cei de la noua dreaptă în picioare să-i călcăm. Da! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Mâna dreaptă! Iată cum se prezintă situația acum. Astăzi suntem în marți. Bună seara, dragi români! Împreună am înțeles mesajul dumneavoastră.
cu toate partidele voastre putute, toate promisiunile voastre nefăcute. PNL, PSD, PDL, PRM, muie! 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 Atâtea pe ori, atâtea de ori, atâtea erori, atâtea le ori, atâția mâncători de căcat. Atâtea suri, atâtea țeuri, atâtea ceuri, atâtea geuri, atâția oameni care cu tot ne-a săturat. PNL, PSD, PDL, PRM, muie! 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 PNL și PSD, PDL și PRM, muie! PSD, PDL și PRM, PDL, PRM, PDL, PSD, PDL, PRM, PDL, PRM, muie! Dumnezeu să ne ajute! Felicit domnul președinte, un om cu personalitate. Dâmbogeană nu e deloc. Și eu vă iubesc! Eu sunt Dumnezeu și mă piși pe voi Și mă piși într-una, voi ziceți că sunt ploi. Oi, oi, Fecioara Maria e o mare curvă. Au putut-o popii pe scară la turlă. Fiul meu Iisus e cel mai iubit. L-au iubit romanii în cur până a murit. Matei și cu Luca sunt doi sfinți ratați și nimeni nu știe că au scris Biblia sparți, că au scris Biblia sparți. Evanghelia are putere. Ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus. Da, ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus. Da, ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus. Eu sunt patriarhul și mănânc fripturi. Voi țineți post negru sau mâncați lături. De pupați la moaște, la loto câștigați. Țineți prânci în frig, la coadă voi să stați. Să-mi dați toți bănuții, păcătoși ratați. Catedrala pulii, tot voi să o ridicați. Să-mi dați toți bănuții, cu Dumnezeu vorbesc. Aveți încredere în mine, eu nu păcătuiesc. Eu nu păcătuiesc, eu nu păcătuiesc. Sângele lui Iisus Hristos are putere. Ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus. Da, ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus. Da, ne băgăm pula în Dumnezeu, în Dumnezeu, în Dumnezeu. Ne băgăm pula în Dumnezeu și în Fiul lui Iisus.